Până acum v-am obișnuit să scoatem în evidență doar proprietățile, de data asta avem o combinație, și anume o proprietate deosebită, tot în Colibița, unde îmi place mie foarte mult, compusă din teren, o pensiune în toată regula și un A-frame, dar vine la pachet cu un business, fiindcă, așa cum am menționat, este o pensiune care are deja istoric și notă de peste 9 pe Booking. Pentru cei interesați o să vă putem pune la îndemână și rapoarte financiare, în așa fel încât să vedeți și ce rată de ocupare a avut. Este situată în Mița, deci în satul din Colibița, foarte aproape de șoseaua principală. Este despărțită doar de acest râu foarte fain, cu podețul pe care trecem noi acum, în așa fel încât te și separă automat cumva de civilizație și ajungi în colțișorul ăsta de rai. Specific, vorbim de un teren de 21 de ari, pe care este poziționată pensiunea din spatele meu, o pensiune cu 10 camere, bucătărie, băi, intră mai multe detalii la interior și 390 de metri pătrați utili, multiple terase și în spate de tot se află și un A-frame care nu de mult a fost finalizat, însă, la fel cum v-am obișnuit, o să începem cu specificațiile exteriorului. Vă arătăm ce se află pe lângă pensiune, ce ați mai putea dezvolta, ce am face noi și ulterior o să trecem și la interior. După cum puteți vedea, aici sunt vreo 4 terase, foarte fain făcute. Momentan nu se află nimic sub ele, însă vă dați și voi seama că puteți să puneți mese cu scaune, având în vedere că ne aflăm în sezonul ceva mai rece, nu sunt scoase afară. Aici avem un jacuzzi. Puteți și voi să mai puneți încă un jacuzzi sau poate puneți niște biciclete staționare sau lăsați imaginația să zburde, vă dați și voi seama ce ați putea face. Cine place, locuri foarte multe de parcare, o suprafață vastă de teren liber aici, în așa fel încât vă permite chiar să mai faceți extra structuri. Cine știe, poate doriți să faceți o saună aici sau alte facilități care să crească plus valoarea proprietății. Înainte să vedem pensiunea principală, haideți să vedem A-frame-ul din spate. Se vede chiar de aici, o să mergem în detaliu să vi-l prezentăm. Nu este un A-frame foarte mare, are undeva la 70 de metri pătrați util, însă mai vă pune la dispoziție câteva locuri de cazare, mai precis la parter avem un living cu baie și o mică bucătărioară și la etaj un open space cu 4 paturi, deci automat loc pentru încă 4 persoane. Ca să ajungem la A-frame, mergem pe această alee pietruită. Acum toamna chiar capătă Colibița viață. Ne place că este o stațiune care e foarte atrăgătoare, atât în sezonul cald cât și sezonul rece, mai ales că acum ne aflăm în luna octombrie și acum se apropie și sărbătorile de iarnă, Crăciunul, Revelionul, o perioadă foarte bună pentru posesorii de unități de cazare și aici aveți locuri din belșug. Acest A-frame are și o terasă de pe care vă puteți admira moșia și sub A-frame se află și un beci, dar pe departe starul acestei părți din teren este căsuța în sine pe care o vom explora chiar acum. În deschidere avem un open space format din living, cu o bucătărie și atașată la parter mai este și baia pe care o să o vedem imediat. Deja cum intrăm se simte mirosul de lemn, e foarte luminos acest A-frame fiindcă a fost lăsată culoarea asta faină de lemn natur expusă, nu s-a vopsit peste. Canapea, măsuță de cafea, două balansoare, un televizor, este gata dotată, gata de a fi închiriată fiindcă deja a trecut prin câteva închirieri, loc de luat masa și aici bucătărioară de care am vorbit, cu frigider, chiuvetă, cuptor cu microunde, cafetieră și ce mai este nevoie. Aici e baia cu walking shower, foarte frumos decorată și ea. Și acum haideți să vedem și locurile de dormit de la etaj. Trebuie să urcăm pe această scară. Aici open space cu un view de milioane, a spune eu. Din nou aceeași căldură ca la parter. 4 paturi single pentru 4 oaspeți. Încălzirea este prin această unitate de încălzire și răcire de aici, Panasonic, de putere foarte mare,
Proprietarul i-a dat drumul înainte să ajungem și undeva în 45 de minute a ajuns temperatura cam pe la 23 de grade, aș estima eu. Acesta a fost A-frame-ul și acum haideți să vedem vedeta întregii proprietăți și anume pensiunea Freya în sine. Și am încheiat cu A-frame-ul, acum o să trecem la main event, pensiunea Freya, pe care o vedeți aici în spatele meu. Aceasta este partea din spate și putem să vedem deja una din cele 7 terase ale celor 10 camere din pensiune. O să le vedem, bineînțeles, pe toate mai în detaliu. De aici puteți să aveți un view mai de ansamblu a învergurii construcției. Acoperișul este din țiglă, se poate vedea foarte fain, are acest negru sau gri antracit care contrastează deosebit. Și acum haideți să mai vedem o parte a terenului. Deasupra, în capătul acestor scări, mai este o suprafață de 5 ari liberă pe care proprietarul a achiziționat-o cu gândul de a mai face încă 2 case. Nu s-a concretizat planul, de asta puteți să faceți voi dacă veți decide să cumpărați această proprietate. Numai gândiți-vă cât beton a intrat în aceste scări, care nu sunt puține deloc la număr. Noi o să le urcăm, să vă arătăm ce view se află de pe această terasă. Vedem și partea din spate a frame-ului și ne vedem din capătul scărilor. Bun, și am ajuns pe platou. Voi vedeți acest fir portocaliu care este practic un fir electric ca să nu fie invadat terenul de vite. Nu asta este toată suprafața de ținut, aici sunt undeva la 5 ari suprafață, deci merge până în gard, până mai sus. Pentru cei interesați o să vă putem furniza și o schiță a terenului. Și de aici view este pur și simplu remarcabil. Vedem în împrejurimile, toate vârfurile. Zici că este o pictură, mai ales acum toamna, acest peisaj. Nu degeaba îmi place mie atât de mult această locație. Vedem și spatele A-frame-ului și spatele pensiunii. Tot contextul este mult mai clar de aici. Și acum ne vom îndrepta încet, încet către pensiune. Să mergem la interior, să vă prezentăm tot ce se află, fiindcă designul este cel puțin la fel de reușit ca pe exterior. Mai avem o terasă mare în față, chiar la intrarea principală, dar mai multe terase, cum am spus, 7 în total la număr, care sunt distribuite unor camere. Camerele sunt de 2 tipuri, cameră dublă și cameră triplă. Sunt 3 camere triple și restul de 7 sunt camere duble. Pensiunea vine și cu bucătărie profesională, fiindcă așa a fost gândită și la ora actuală se oferă și mic dejun în stil bufet suedez. Și menționez bucătăria profesională, fiindcă la fel cum am subliniat la începutul videoului, de vânzare, practic aici este o întreagă afacere. Da, nu se vinde și firma în sine, însă se vinde tot ce vedeți, inclusiv cu personal. Sunt 2 persoane angajate full-time la ora actuală. Puteți pur și simplu să-i dați drumul, de fapt nici nu trebuie să-i dați drumul, fiindcă este deja de drumul. Chiar cât am așteptat noi și am discutat cu proprietarul, au venit 2 turiști și mai urmează să vină încă câteva perechi azi. Deci este o afacere funcțională, repet, pentru cei interesați putem să furnizăm documente care demonstrează nivelul de închiriere și cifra de afaceri care a fost realizată de pensiune. De 3 margarete, cum este afișat și pe fațadă. Și ne apropiem de intrarea principală. Aici este terasa principală, deja amenajată cu o grămadă de mobilier de terasă, unde pe perioada sezonului cald se poate lua masa, pot să stea turiștii la povești, la ce doresc. Haideți să intrăm în pensiune. Ne întâmpină acest open space super fain, spațiu comun practic, haideți să zicem
living-ul în care vă puteți aduna cu prietenii. Acesta este totodată și locul de servit masa, fiindcă, la fel cum v-am mai spus, pensiunea vine și cu o bucătărie profesională, complet utilată, mobilată, inclusiv cu personal. Un loc de servit cafeaua, cu o cafetieră, prăjitor, fierbător și așa mai departe. Aici încă un mic separeu și pe acest blat se servește micul dejun în stil bufet suedez. Clădirea a fost finalizată în 2021, este izolată cu polistiren D10. Amprenta la sol este de 429 de metri pătrați și 390 de metri pătrați util are clădirea. 10 camere, 7 terase, 13 băi. Cam astea ar fi detaliile tehnice. Acum haideți să vedem un pic mai îndeaproape cum se prezintă camerele. Cum am spus, sunt de două tipuri, dublă și triplă. La parter sunt 6 camere, noi o să vedem una din ele, dar vouă o să vă arătăm mai multe. Aceste lumini de contrast care sunt și pe hol dau un look așa foarte modern, atât spațiilor comune cât și camerelor. Una din ele o vedem chiar acum. Până la urmă, ce v-ați aștepta, o baie foarte curată și o cameră foarte luminoasă cu un pat matrimonial. S-a mers foarte mult pe alb, ceea ce e excelent, fiindcă nu se demodează și dă o senzație de curățenie. Draperii cu așternuturi în contrast. Designul este timeless, cum i-aș spune eu. Adică nu o să vă treziți că la anul trebuie să redecorați doar pentru a fi în tendințe. Tot de aici ieșim și la terasa proprie. Aceasta este o cameră dublă doar, dar are terasă proprie. Și propunerea mea este ca acum să urcăm la etaj, să vedeți și de sus cum se văd spațiile comune și totodată și noi să vedem cum arată o cameră triplă. Ce mai trebuie menționat e faptul că încălzirea se face printr-o centrală pe peleți, calorifere, nu este încălzire în pardoseală, este mult mai eficient așa când vine vorba de o pensiune. La etaj avem un mic hol de pe care se vede living-ul. Mereu am fost fan de spații din acestea deschise, îți dă o senzație deosebită de spațialitate. Aici la etaj mai avem încă 4 camere în completare la cele 6 de jos. Și când spun 4 camere, mă refer la 4 camere care pot să fie închiriate pentru cazare, fiindcă mai avem încă 3 încăperi care sunt ale staffului, de depozitare, de practic ce este necesar în momentul în care te ocupi de o pensiune. Și faptul că au lăsat aceste bârne la vedere adaugă foarte mult la aspectul rustic, chiar te simți ca la munte, nu este o deconectare. Am mai vizitat unități de cazare care pur și simplu au făcut un stil mult prea modern, mult prea minimalist, mult prea urban și s-a pierdut atmosfera de munte caracteristică zonei. Și acum haideți să vedem și cea mai mare cameră oferită. Sunt 3 astfel de camere, dar noi o vom vedea pe una. Este o cameră triplă, care aici unde sunt eu mai are un pat de o persoană, are tot așa o baie și din nou patul matrimonial cu dulap, televizor, ce v-ați aștepta de la astfel de cameră. Și asta a fost o nouă prezentare, de data asta unei adevărate perle din Marea de la Munte, Colibița, județul Bistrița-Năsăud, pentru cei dintre voi care nu știți asta deja. Acum o să vă punem pe ecran și prețul la care se vinde acest complex până la urmă, fiindcă nu putem spune că este doar o pensiune, doar o simplă proprietate. Are potențial enorm, o parte din el este deja realizat și dovadă stau review-urile de pe Booking, cum am menționat, peste 290 la număr, pentru o notă de peste 9, ceea ce este foarte rar întâlnit. Dacă doriți să achiziționați această afacere în adevăratul sens al cuvântului, noi o să vă putem pune la dispoziție și rapoarte financiare în așa fel încât să vedeți un look în trecutul afacerii și să vă faceți și un estimat de ce vă puteți aștepta. În momentul în care filmăm acest video ne aflăm în luna octombrie,
Deci ar putea să fie un timp foarte bun pentru a face o astfel de investiție dacă vă gândiți la ea deja. De ce? Fiindcă urmează sărbătorile de iarnă și automat sunt niște oportunități foarte, foarte bune de a face primii bani cu noua voastră investiție. Dacă vreți să aflați mai multe, găsiți toate detaliile în descriere. Noi am spus destule, o mai lăsăm pe ea să zică ultimele cuvinte.